Salutare și bine m-am găsit la primul meu video. Eu sunt Daniel de pe Daniel and Book, iar astăzi o să vă prezint o colecție mea din seria 500 de curiozități de la editura Rao. Și nu uitați să dați un like și să apăsați pe clopoțel și să vă abonați ca să primiți noi notificări atunci când postez. Și haideți să începem. Prima mea carte de la această editură și serie a fost 500 de curiozități despre știință. După cum puteți vedea pe copertă, are 5 curiozități, vă las să le citiți. Ați pus pauză și ați citit, ok? Acum, bine, așa, cam așa arată pe spate. După ce citiți cartea, puteți să răspundeți la aceste întrebări oral. Acestea scrise cu MOV, da, cu MOV. Și aici cam așa arată coperta și aici, ca să vedeți, o să dau puțin mai așa. Aici are două semne de carte, unul aici și unul la sfârșit. Unul la început și unul la sfârșit. Ca să, de exemplu, dacă ați ajuns, de exemplu, la pagina aceasta, să o puneți așa. Știți? Ca să nu uitați pagina. Ok, haideți să trecem la a doua mea carte de la această serie și editură. A fost 500 de curiozități despre animale. Are 4 curiozități pe copertă, vă las să le citiți. Ok. Aici este și sigla, cred, sau logo-ul de la Rao. De la editura Rao. Aici, la fel, răspundeți la întrebări. Cam așa arată coperta, foarte frumos. La fel, două semne de carte la început și la sfârșit. La sfârșit, la început, la sfârșit. La cuprins aici puteți găsi, la fel ca și la cea carte, cu 500 de curiozități despre știință. Aici, corpul animalelor de la 4 până la 54, vă las să le citiți. Ok. Cam așa arată. Are fiecare din această carte trebuie să citiți 301 pagini. Și apoi aici ați venit la sfârșit, adică aici vă zice la cuprins. La început vă zice despre ce zice, adică despre ce zice, adică despre corpul animalelor de la 4 până la 54 sau... Iar aici zice ce o să citim. Despre afumătoare negre, albatros și așa mai departe. Dacă o să vă cumpărați, o să o citiți și o să vedeți că sunt 100% foarte interesante. Haideți să trecem la a treia carte de la această serie și editură. A fost 500 de curiozități despre corpul tău. Aici avem încă 5 curiozități. Vă las să le citiți. Ok. Aici are un semn de carte la început și la sfârșit. Aici are și despre ce ne zice, despre simțul gustului, semne de naștere, ținerea respirației și așa mai departe. Cam așa arată, foarte frumos. La fel aici spune despre ce zice despre acele lucruri. Înăuntru, afară, totul are logică pentru simțurile tale. Și da, și ultima carte de la această serie și editură a fost 500 de curiozități despre spațiu. Aici puteți citi încă 5 curiozități de pe copertă. La fel. Așa arată pe spate, la fel răspundeți la întrebări oral. 2 semne de carte. Și la fel aici vă spune despre ce vă zice. Și aici spune ce zice despre acele lucruri. Și da. Și nu uitați, dacă v-a plăcut, să vă abonați la canalul meu Daniel and Book și la revedere!